Câți ani aveți? N-am niciunul. Ce s-a dus? Ani? Am crezut că n-a înțeles. Zice aseară unul acolo la televizor, zice, o merg la doctor că-i becheac, știi, o merg la doctor că-i becheac. Dar zice doctorul, ai febră, ce? Zice, făcut ai foc, nu face baba. Nu, și el. Întrebați că cine știe ce s-a auzit. 92. Mulți înainte. Din 20 născut.